Darius, omul cu reviste. Salut, Darius, câteva cuvinte pentru vizionatori. Nu pot să spun decât că Cariere sunt stupefiat. Ce-i aici? Ce-i aici? Mergem ușor în cealaltă cameră de nebunie. Astea sunt toate chestii lăsate de oameni în Take a good look. Cu asta ăștia încercăm să resemnăm un parteneriat de multă vreme. Aici e Alina. Alina, ce faci acolo? Frec de zor. La ce frec? La diferite obiecte contundente, necontundente, de tine. Cel mai mare, în schimb, este acesta cu care m-am întrevenit în adusă primei ore care am fost aici. Cum îl cheamă pe prietenul tău? E mare, dar se poate face mic, înțelegeți? Super tare! Am o întrebare, care e capătul și care e sfârșitul prietenului tău? Nu contează, când ești fericită. Mulțumim, Alina! Mergem în bucătărie. Aceasta este bucătăria. Acest frigider n-a mai fost așa curat de multă vreme. Mă lucrează? Ce? Nu. Mă! Hai că trebuie să am o dovadă că lucrezi. Ce faci acolo? Păi eu triez aceste minunății pe care le-am găsit aici. Uite, am găsit ăsta sau șezare. Din ce an sunt acele minunății? Cred că din anul ăsta, dar parcă nu e scrisul lui aici. E un scris mult prea frumos. Al cui crezi că e? Ce e asta? Plante cover. Plante cover finance, boa and yard planning, alumni strategy. O fi al tău? I don't know. Nu e al meu. Primul moment al MCU-ului împreună. Dragul meu, să-ți povestesc. Janina, tu cu ce umpli această casă? Caut trenul înapoi acasă. Și merge. Janina a fost luată prin surprindere. Ea nu știa că facem curățenie. Noroc că mi-am luat garderobă de om. Și eu, și gata.